În partea a doua a secțiunii Now vom realiza linkurile. La primul link facem o legătură externă, mergem spre un site, în cazul acesta am ales ditclio.net, facem click pe pagina întâi și ne duce pe secțiunea respectivă, pe pagina site-ului respectiv. Acum vreau să creez un link în cadrul site-ului nostru, de aceea voi crea o altă pagină pe care o am să o numesc pagina a doua. Salvez în folderul site-ului respectiv, creez un nou folder pe care îl numesc conținuturi. Dau save. În continuare iau și copii din index HTML conținutul în întregime ca să nu pierdem timpul. Da? În index realizez în al doilea link a doua legătură, de data aceasta către pagina nou creată. Prima dată scriu conținuturi, pentru că trebuie să ajung la folderul respectiv, după care numele paginii, pagina 2.html. Creez din nou legătura cu browserul. Pagina a doua arată identic cu pagina întâi, de aceea am să modific aici la pagină. Scriu pagina a doua. Mai adaug un titlu, un H2 și o să adaug îndată și un paragraf, copii un text folosit în construirea unui site, lorem ipsum. Am găsit ceea ce căutam, o să iau un text ceva mai lung. Creez un paragraf, niște taguri pe și între ele lipesc ceea ce am copiat. Între tagurile H2 scriu lorem ipsum. Eventual și salvez ceea ce am făcut, Ctrl+S, și după cum vedem, linkurile funcționează. Pe a doua pagină nu face legătura corect cu pagina de stil, de aceea am să adaug 2 puncte și un H pentru a realiza corect patul, drumul. Creăm și corect, stil. Și acum legăturile sunt toate corecte.